Salutare! Numele meu e Mihăiță, bine ați venit la un nou vlog. Astăzi o să merg să cumpăr un Passat B7 din 2013. Vreau să-l cumpăr pentru mine. Am găsit ceva pe la 150 de kilometri de mine, de unde locuiesc în Germania, la Saarlouis. Sper să-mi placă, am mai văzut între timp vreo 2-3, nu mi-au plăcut. Și așa că o să revin cu update de pe traseu când ajung la mașină. Mergem cu BMW-ul, mașină de care o să mă despart un pic mai greu, că mi-a intrat la suflet. N-are cum să nu-ți placă un BMW. Suntem pe A6 în Germania. Mașina trage bine. V-am prezentat-o în vlogurile trecute, cine s-a uitat la ea. Între timp am și alimentat. Am cumpărat și o cafea de la Peco, să avem pe drum. Și așa că a revenit și soarele. Soare puternic acum. Și așa că dăm bătaie. Mai avem o grămadă. Volkswagen Passat alb. Pare în regulă. Ca și interior avem piele, cutie automată, frână electrică, comenzi volan, pilot automat. Înăuntru, mașină nemțească, nu fac ăștia curățenie. E siliconată asta și mama ei. Mamă, dar ce silicon i-a dat. A fost vopsită băra pe spate. Uite, se vede aici, la triple. Nu știu, acum se vede. Nu știu ce să zic, nu prea îmi place. Scaunul ăsta e uzat aici, pielea ruptă. Și aici. În anunț scrie că are 2, l-am întrebat extra câți proprietari a avut înainte și are 3. Doi litri, joacă puțin capacul. Am văzut mașina asta albă, Passatul. Nu prea mi-a plăcut. Avea și ceva scurgeri de ulei și pielea ruptă și m-a mințit că 2 proprietari, el e al 3-lea, toba neagră, așa că nu am luat-o. Mergem la următoarea. Salutare! Începem o nouă zi prin a căuta Volkswagen Passat. Am găsit, a apărut aseară ceva pe internet, un Passat B7 din 2012, 270 de cai, către Heilbronn. Sunt 120 de kilometri de la mine. Sper să fie mașina în regulă, am vreo 2 salvate, 3 salvate pe zona aia. Sper să-mi placă vreuna, să fie în regulă. Am oprit la Peco, am luat o cafea să avem pe drum
și o să revin cu update. Numai pădure, numai național, numai ceață, numai așa am mers. Frumos peisaj. Asta e mașina. Vă trag un cadru așa cu iaca. N-am apucat să mă uit la ea, acum am ajuns. Am văzut și coaja asta neagră. N-ai cum, frate, să minți în halul ăsta. Motorul întrerupea când l-a pornit la rece, scaunul rupt. Îi suni pe toată lumea, mașina e în ordine, mașina e cea mai bună, mașina e top. Și când ajunge acolo numai epave și căzături. Mai căutăm. Automată albastră. Pare mai în regulă cât de cât. Are asta aici pe bara. Mizera murdară. Nu știu ce să zic. Să iau cheile de la ăștia să vedem. Scaunul nu e așa rupt. A pornit mașina, dar bateria e aproape gata. Nu știu dacă se aude pe filmare, dar se aude așa volanta bătând ambreiajul. Am ajuns încă la un Passat. Asta arată cât de cât mai ok. E de la privat, nu e de la parc. Trebuie să vin acum să mi arate mașina. Are panoramic. Bara asta pe spate arată puțin cam rău, cam zgâriată. În rest pare în regulă. Vedem ce mai zice, nu știu ce. Am văzut mașina asta. A fost mașină de școală de șoferi, avea pedalele pe partea dreaptă montate încă. Pielea era cam uzată, cam zgâriată. Se auzea rolele pe față la ceva, cred că rolele de accesorii se auzeau zornăind, nu mi-a plăcut. N-am luat-o, ne ducem la alta. Una frumoasă, să vedem dacă o fi bună. Vă țin la curent. Între timp am vândut și BMW-ul și acum am rămas cu Peugeot ăsta micuț. Ne plimbăm cu el. Asta e mașina. E diesel, nu e benzină. Dar e vopsită. O să vă și arăt că e vopsită rău de tot. Asta e mașina. Pe aici ce urât e vopsită. N-au curățat și chederul ăsta. Se vede capul. Să vă mai arăt așa ce mașini au ăștia la vânzare. M6 V10 frumos. Și aici un A5, nu cred că e S sau RS.
A5. Porsche Cayenne GTS Panamera Turbo. Nu îmi place mașina, nu o să o cumpăr. Vopsită rău, slăbuț. Se vede la chedere, la... Nu e treaba. Mai căutăm. După multe căutări și multe mașini pe care le-am văzut, cred că vreo 10, într-un final am găsit mașină, am și cumpărat-o. Nu am continuat șirul clipurilor de a prezenta câte mașini am văzut, pentru că au fost momente mai plăcute, momente mai mincinoase. În fine, într-un final am reușit de a-mi cumpăra mașina cam departe de unde locuiesc eu, 300 de kilometri. E pe placul meu, are multe opțiuni. Într-un vlog viitor o să vă prezint mașina în detaliu cu toate opțiunile pe care le are. Și acum o să vă arăt ceva cadre cu ea. Mașina e echipată cu anvelopele de iarnă în momentul de față. Am și anvelope de vară, o să le montez. Acesta a fost vlogul și vă mulțumesc pentru vizionare și toate cele bune.